Bună dimineața! Neața, bun găsit! Simțiți-vă ca acasă, luați ceaiul sau cafea aproape, căci avem o ediție foarte interesantă. Noi suntem deja așezați confortabil, deși unii dintre noi pe tocuri, dar să-i dăm play. Astăzi vă prezentăm câteva dintre tehnologiile medicale ale viitorului. Călătorim prin unele dintre cele mai moderne spitale ale lumii și vedem cum vor arăta, probabil, cândva și unitățile medicale de aici. Atunci când nu pică, rețelele de socializare fac și lucruri bune. Din când în când, cineva creativ, inteligent și amuzant poate să ajungă vedetă peste noapte. Parțial e și meritul algoritmului. Îl cunoaștem în câteva minute pe Justin Chiroiu. Dacă nu-l recunoști după nume, sigur după sprâncene sau glume. Cum a pornit și ce înseamnă să ți se schimbe viața după un viral, aflăm imediat. Și pentru că tot a menționat Marian rețelele sociale, recomandarea de săptămâna aceasta este o platformă de social media. SoulNext este o nouă rețea și este creată de români. Detalii imediat. Jocul din săptămâna aceasta ne duce în Japonia. Rise of the Ronin. Nicio legătură cu Shogun. I Like IT începe acum. Spitalele viitorului vor fi bazate pe inteligență artificială. În Japonia și Statele Unite sunt deja centre medicale în care roboții lucrează cot la cot cu medicii. Pacienții sunt transportați de ambulanțe autonome, iar prin unitățile medicale, oamenii folosesc tot dispozitive autonome pentru transport. În plus, rețetele medicale sunt eliberate și livrate de roboți. Totul prin intermediul inteligenței artificiale. Detalii chiar acum. În Japonia există deja spitale inteligente în care toate sistemele sunt automatizate și coordonate cu ajutorul inteligenței artificiale. Aici roboții se plimbă prin spitale cu tot ceea ce au nevoie medicii, asistentele medicale sau pacienții. Moxie este un robot autonom care știe să-și cheme singur liftul și să-și deschidă ușile. Este un robot care susține personalul medical în toate activitățile din spital. Datorită roboților de genul acesta, medicii și asistentele medicale pot acorda mai multă atenție pacienților. Un alt exemplu este acest robot, care le aduce pacienților medicamentele de care au nevoie. Se deplasează singur, preia pastilele de la farmacia din spital și le livrează pacienților, iar farmacia este și ea la rândul său complet autonomă. Personalul de aici doar scanează rețetele medicale și activează brațele robotice din depozit, care caută, ambalează și trimit medicamentele către pacienți. Invenția care a schimbat însă total atmosfera din spitalele din Japonia este acest scaun autonom, care îi plimbă pe pacienți oriunde au nevoie. Un proiect dezvoltat în urma unui program guvernamental care susține implementarea tehnologiilor bazate pe inteligență artificială în spitalele din Asia. The interest came out of a visit to a retirement community where I realized that people had extraordinary limits on what they could do because there weren't enough nurses and staff to help them get from one place to another. O tehnologie care susține nu înlocuiește personalul din spitale. Potrivit celor care au dezvoltat acest concept, 30% dintre responsabilitățile asistentelor medicale implică de multe ori sarcini repetitive, de genul acesta, care le ocupă mult timp. Operates sort of like a self-driving vehicle. Now, the overall autonomy package has two phases. In the first phase, the vehicle drives through the closed space where it has to operate, and it makes a map. The system uses the map to plan a path, and then it executes that path with the user and the vehicle. Inteligența artificială și-a pus însă amprenta în mod special în radiologie. Acolo au apărut primele aplicații AI care îi ajută pe medici în procesul de diagnostic, în depistarea și tratarea afecțiunilor pentru care uneori cu greu au soluții și cei mai buni specialiști din domeniu și sunt programe folosite deja și în Europa. We use AI solutions and diagnostics to make sure that all the lesions that were supposed to be found are detected. It is a great help for the doctor. He still makes the decision, so it's not like a computer is doing the diagnosis by itself. But it makes the process more reliable and much faster. It is very reliable, it is very consistent. It leaves us more time to do the really tricky part, to make some decisions, not to do the routine part of the job that is something the computer does excellently.
Un astfel de program, cunoscut deja la nivel global, este dezvoltat de Nvidia, se numește MON-AI și este unul dintre acele proiecte revoluționare despre care se vorbește acum în multe spitale ale lumii, un algoritm bazat pe inteligența artificială folosit în neurochirurgie. What we can do through MON-AI is that be able to segment the tumor, segment all the critical structures around it, and in surgery provide real feedback data to navigate the surgeon around the tumor to make sure most of the tumor is removed. Autoritatea americană a produselor alimentare și a medicamentelor a aprobat deja 420 de algoritmi bazați pe inteligență artificială, majoritatea în detectarea și tratarea cancerului. Sunt însă acum în lucru și numeroase studii clinice care ar putea salva milioane de vieți. Această echipă de medici și cercetători de la MIT și Harvard Medical School au dezvoltat, de exemplu, un program bazat pe inteligență artificială care poate detecta cancerul pulmonar chiar și cu 5-6 ani înainte de apariție. Se numește Sibyl și, potrivit celor care au creat acest algoritm, are o acuratețe de 94%. În această imagine avem două CT-uri făcute la o diferență de 2 ani. La analiza primului computer tomograf, medicii au fost de părere că pacientul este sănătos. Sibyl, în schimb, a prezis faptul că există posibilitatea ca pacientul să dezvolte probleme în această zonă. 2 ani mai târziu, aceeași persoană a revenit la medic și iată, cancerul a apărut exact în zona în care programul bazat pe inteligență artificială a spus că există posibilitatea să apară. Și asta nu este tot. În zonele rurale din Statele Unite circulă inclusiv aparate mobile de RMN care vin în ajutorul celor din comunitățile mici, în care sunt mulți bătrâni, care cu greu se pot deplasa. Radiologia este și un mare consumator de energie electrică, iar costurile sunt uneori prea mari pentru spitalele din localitățile mici. We have 6 MR systems. We have 9 angiography systems. We have 5 CTs. We have PET CTs. We have SPECT CTs. And if you add that up, our electricity consumption is that of a small village of roughly 2,000 people living there. This is just one imaging department in just one university hospital. Spitalele din întreaga lume produc 4% din emisiile de carbon generate la nivel global în fiecare an. Acesta este și motivul pentru care în centrele medicale din Africa de Sud sunt puse în practică diferite sisteme sustenabile care să contribuie la reducerea consumului de energie. Doar pe acoperișul acestui spital au fost montate 70 de panouri solare. În plus, multe dintre ambalajele folosite în unitățile medicale sunt reciclate și refolosite. Waste nowadays has really become the new oil, and it's really important to be able to turn your waste into a value stream. Everything that's out there can be recycled. Sustainability is not only important to the business but also the patient in the fact that it reduces operating expenditures, it makes sure that the hospital is running at the best efficiencies, and ultimately reduces the bill for the patient. That means that more patients or more people get good quality healthcare at a reduced cost and making healthcare available to all of those people out there. La fel se întâmplă și în India și aici s-au făcut progrese incredibile în ultimii ani, dovadă că tehnologia este prezentă în orice colț al lumii și că investițiile în sănătate pot schimba milioane de vieți. E ciudat să zic asta, dar uneori viețile noastre sunt la mâna unui algoritm. Faci un video amuzant și 2 zile mai târziu te trezești vedetă, cu blițuri pe tine, mii de comentarii, sute de mii de like-uri și milioane de vizionări. Sunt puțini cei care au reușit să dea lovitura așa și mai puțini sunt cei care sunt consecvenți, odată ajunși virali. Iar unul dintre ei este Justin Chiroiu. Salut, bună dimineața! Salut, salut! Și mă bucur foarte mult că, uite, văd că existi, adică ești o persoană reală. Da, mulțumesc pentru invitație. Cine este Justin Chiroiu, pentru cei care nu știu povestea ta foarte bine? E o întrebare grea. Nu din punct de vedere psihologic, nu fac psihanalize aici. Câți ani ai? De unde ești? Păi, pe scurt, sunt un băiat de 23 de ani care face clipuri amuzante, sper eu, pe internet. Și ai dat lovitura destul de bine, adică în ultima perioadă văd doar clipuri cu deepfake și pe tine. Da? Super, mă bucur. Pe Instagram sau TikTok sau... Da, fac treaba asta cam de 2 ani, constant, dar eu m-am apucat în urmă cu 3 ani, doar că la început nu eram consecvent. Postam un clip odată la 2-3 luni și nu se întâmpla nimic, pentru că în ziua de azi se consumă foarte repede contentul și trebuie să îți mărești cumva șansele de a deveni viral și să fii consecvent, să postezi zilnic sau cât de des poți.
E 2:10 ceasul. Ai noroc. Salut! Chiar și primul clip mi-a prins destul de bine, pentru că sketch-urile în general prind destul de bine, sketch-urile amuzante. Doar că, ți-am zis, nu s-a întâmplat nimic, pentru că nu postam des, dar perioada în care am devenit eu cu adevărat viral a fost vara lui 2022, când am postat un clip care a făcut, cred, 1 milion de vizualizări. Wow. Și am zis că asta e șansa mea. Nu mai pot să o ratez și mi-am dat demisia de la jobul unde lucram și m-am focusat în totalitate pe social media. Fă fața aia! Wow, e băiatul de pe TikTok! Facem o poză, te rog? O poză? Sigur. Nu știam dacă se poate trăi din asta, doar că încă eram la facultate și aveam luxul ăsta oarecum. Mă ajutau și părinții pe atunci. Și dacă ai sta acum de vorbă cu Justin din 2022 și ai strânge mâna cu o zi înainte de momentul în care a devenit consecvent, ce îi spune? L-aș felicita, pentru că a făcut anumite sacrificii. A prioritizat foarte mult partea asta de online. Cred că asta i-aș spune. Și acum poți să trăiești din asta? Adică... Da, acum doar asta fac. Asta este activitatea mea principală. Și pe ce platforme activezi? Unde ești? Cam pe toate. Pe Instagram, pe YouTube și pe TikTok. Care e preferata ta? Preferata mea? Cred că TikTok. TikTok m-a ajutat să devin cunoscut. E ceva, cum spuneam și la începutul emisiunii, că este ceva legat de algoritm. Că poți să muncești foarte mult la un clip, poți să-l editezi, lumini, colorizare, cameră de 4.000 de euro cu care ai filmat, îl pui online și vezi că nu merge, știi? Și scoți telefonul, e spontan, o idee foarte bună și aia prinde. Nu e cam ciudat că s-ar putea să algoritmul care te-a făcut mare la un dat poate să zică gata, s-au săturat oamenii de tine și noi de tine și după aia poți să iei... S-au văzut cazuri. Ok, da, dar cred că e vina content creatorului atunci, pentru că trebuie să se reinventeze. Și am mai avut perioade în care, nu știu, nu mi-au mai mers atât de bine clipurile și am simțit treaba asta și atunci a fost momentul să vin cu ceva nou. Și am început iar să crească numerele. Cred că asta e secretul. Dar nu știe nimeni cum funcționează algoritmul. Tu ai descoperit ceva la el? Intuiesc destul de bine ce clipuri ar putea să prindă, dar încă nu înțeleg nici eu în totalitate cum funcționează. Adică e tot intuiția cumva. Da. În 2 ani înveți oarecum ce le place oamenilor, în ce se regăsesc și știi oarecum care e rețeta. Doar că mai am surprize și acum. Mai am clipuri la care mă chinui, cum ai zis și tu, și nu prind. Și când fac un clip, nu știu, în 5-10 minute, filmat cu telefonul, la care, nu știu, nu lucrez deloc nici la editare, bubuie. Nu știu, e un mister și pentru mine. Cum a fost? Fii atent, mă, ce vrăjeală pe ăștia. Fiți când am ieșit și eu să văd eclipsa, exact la ora respectivă, au pus pe soare un glob așa mare negru de n-am mai văzut nimica. Fac și ei glume, mă, mai înțeles, sunt glumeți. E un personaj pe care îl făceam de mult timp în grupul meu de prieteni și am observat din reacțiile lor că există un potențial în acel personaj și într-o zi mi-am făcut curaj și m-am postat pe internet. Cumva știam deja să editez, aveam experiență în programele de editat și, m-am descurcat. Dar toată viața ta până la acel punct te-a pregătit cumva pentru această meserie? Sau ai învățat să faci ceva similar? Da, nu știu cum, dar da. Eu în adolescență m-am dat pe skate și mereu mă filmam, editam, urcam pe internet clipuri cu mine și atunci am învățat să umblu în programele de editare. Și înainte să devin viral pe TikTok, aveam un job unde tot așa trebuia să creez conținut pentru un brand. Și atunci mi-am dat seama că sunt în stare să vin cu idei originale zilnic. Și în paralel am început să postez constant și pe contul meu personal. Cât de multă muncă este în spate fără ca oamenii să realizeze? Este destul de multă muncă. Cea mai grea parte este că nu ai un program stabil, nu ai o rutină. Ești, ești în priză tot timpul, mereu ești în căutare de idei noi. Eu, cel puțin, nu reușesc să separ treaba asta de viața mea personală. Ești încă tânăr. Da, și când ies cu prietenii în oraș, mă gândesc mereu la ce aș mai putea să filmez, mă uit în jur, caut inspirație. Edi, hai afară! Ce facem ăsta? Să-i dau un bit. Hai sus, mă! Bă, nu trebuia să-mi răspunzi, că n-am minute. Hai că vin acum. Uite, am venit un pic pe la mei. Tu ce zici? Ești acasă? Bă, nu sunt acasă, dar vin de Crăciun. Bă, de Crăciun nu pot eu. Hai de Paști. Sunt plecat, dar ne vedem la vară. Perfect. Nu te sperie foarte mult
că ai putea sau pauzele lungi, care s-ar putea să te scoate din algoritm și că tot timpul trebuie să postezi, tot timpul trebuie să faci ceva, tot timpul... Ba da, mă sperie tocmai de-aia nu iau pauze, nici când sunt în concediu. Dar nu e sănătos pe termen lung. Nu e, așa e. Trebuie să Dar încă mă ești tânăr, organizez un pic. Da. Există și părți negative ale acestei, nu știu, nu spune neapărat meserii, dar ce faci tu? Cred că sunt, dar cele pozitive le depășesc pe cele negative și nu vine nimic în cap acum. Zi-mi ce fel de piedici ai întâmpinat sau opreliști sau poate că sunt și alți creatori de conținut care te urmăresc? Păi cred că cel mai important lucru e să creezi conținut relatable, în care oamenii să se regăsească. Adică să aibă un context. Exact. Să se regăsească, să fie ca o oglindă pentru oameni. Ai avut un clip foarte amuzant cu Valentine's Day. Mă gândesc că nu ar fi ok de postat de Paște sau vara sau tot timpul trebuie să te legi și de chestii care se întâmplă. Da, corect. Trebuie să profiți de ocazii, de oportunități, de valori, de trenduri. Hei! Bună! Pentru tine. Vai, dar nu trebuia, sigur ai dat o grămadă de bani pe ele și mai trebuia să ții și mașină. Haide, baby, știi că nu mă uit niciodată la bani când vine vorba de tine. Ți-am 7 trandafiri, vă rog, și mai puneți dumneavoastră ceva pe lângă să fie așa mai plin buchetul. Știți că odată e Valentine's Day, vorba aia. 7 trandafiri, cât poate fi? 1 leu trandafirul de 7 lei și cu ce mai pune pe lângă 10 lei? 120 de lei. Chis sau card? Card. L-a luat? Nu l-a luat. Țineți, domnule, mai mult. Detaliile tehnice. Ce folosești tu ca să te filmezi? Cu ce editezi? Doar un telefon. Atât? Da. N-ai doar un cameră? telefon. Am și cameră, dar nu îmi trebuie pentru ceea ce fac eu. E important să fii natural. Pe TikTok prind mult mai bine clipurile naturale decât un clip filmat cu camera. Oamenii de obicei asociază calitatea cu, nu știu, cu reclama, să zic așa. Mersi frumos, iubita mea. Somn ușor. Ce pot face ca să ieși din mașină? Să iei din mașină? Ce faci, Justin? Hai acasă. Dacă ții la mine, vii și ne mutăm împreună. Știi doar că la distanță nu merge. Am 5 locuri. Contentul meu se bazează în mare parte și pe, nu știu, experiența mea personală sau experiența cu oamenii din jur sau ceea ce se întâmplă în viața mea. Uite, de exemplu, acum, dacă m-am la mașină, încerc să mă leg de asta, să fac cât mai multe clipuri cu mașina. Cum poți să monetizezi ceea ce faci? Nu mă interesează sumele, dar mă interesează cum poți să monetizezi meseria ta. Strict ce fac eu nu se monetizează din vizualizări, decât pe YouTube, dar faci foarte puțin bani în comparație cu o persoană care face clipuri dedicate. Da, cu un format mai lung. Eu fac bani din contracte cu branduri. Așa poți monetiza treaba asta. Promovezi diverse branduri. Când ești creator de conținut, publicul ți este cel care te judecă și bani vin când vor ei. Da, așa e și trebuie să te motivezi singur, pentru că lucrezi de acasă oarecum și în mediul ăla e destul de greu să te motivezi, pentru că ai patul lângă tine, îți vine să te pui dacă obosești, dacă ți-e somn. La job, nu știu, ești într-un cadru mult mai profesional, habar n-am și nu poți să faci chestia asta, ești obligat să-ți vezi de treabă acolo. Și cum te motivezi singur? Te uiți la bani, te uiți la mașina din parcare? Da, cred că îți setezi un gol la început, dar motivația dispare după ceva timp și trebuie să fii consecvent. Asta e important. Chiar dacă nu mai simți să o faci sau nu te simți bine în ziua respectivă, tu trebuie să-ți faci treaba în continuare. Și bănuiesc că atunci poate să intervină și reinventarea. Exact. Reinventarea vine când simți că nu-ți mai merg atât de bine clipurile. Înțeles. Justine, îți mulțumesc tare mult. Și eu îți mulțumesc. Aplicația pe care vă îndemnăm să o descărcați săptămâna aceasta este o nouă rețea socială. Dacă tot au început să pice cele vechi, de ce să nu încercăm ceva nou? Vorbim despre So Nexi, o aplicație dezvoltată de români. O găsiți atât în App Store cât și în Play Store și o puteți accesa din orice browser. Este o platformă online dedicată în mod special celor care vor să învețe lucruri noi. Fondatorii promit că aici vom găsi specialiști din toate domeniile: sănătate, justiție, psihologie, nutriție, sport și nu numai. Oamenii au acces aici gratuit în fiecare zi la informații care să-i ajute să devină cea mai bună versiune a lor. Rețeaua socială are deja mii de utilizatori în România, dar este gândită în așa fel încât să acopere o piață globală. Meniul este în limba engleză și este extrem de intuitiv.
36% din timpul pe care îl petrecem online îl alocăm rețelelor sociale. Cel puțin asta susțin creatorii SoNexy.com, al acestei noi platforme despre care vorbim astăzi la I Like IT. Eu deja mi-am făcut cont și chiar sunt curioasă cum va evolua. Dacă ajungeți pe SoNexy, datorită nouă, chiar vă rog să ne lăsați un mesaj, să ne spuneți cum vi se pare. Rise of the Ronin. Ador aceste jocuri care se întâmplă în Japonia. Ghost of Tsushima a fost absolut genial. Ușor de jucat, poveste fabuloasă, grafică, nu mai zic. O adevărată operă de artă. Rise of the Ronin este un alt joc exclusiv PlayStation 5 care ne duce în secolul XIX, dar cu câteva chestii similare cu Ghost of Tsushima. Și nu doar că ne duce în Japonia, dar ne lasă acolo absorbiți într-o lume zguduită de putere și războaie. Rise of the Ronin este un joc exclusiv pentru PlayStation 5, unul dintre principalele titluri din 2024. Te poți aștepta la un joc care seamănă destul de mult cu Assassin's Creed, Elden Ring sau Ghost of Tsushima, dar fără vreo direcție clară către acestea. Este super distractiv, sunt o mulțime de locuri de explorat sau lucruri de făcut și nu te grăbește să completezi toată povestea. Vor fi și multe misiuni secundare, dar vom afla după lansare cât de multe. Acțiunea se întâmplă în ultima perioadă a epocii Edo, de aici și frumoasa lume construită în jurul personajului principal. Primele misiuni din joc îți vor scoate în evidență câteva caracteristici, că te vei baza foarte mult pe stealth ca un ninja veritabil. Interesant pare și mecanismul de luptă. Am avut însă doar 2 ore de gameplay la dispoziție ca să înțeleg Rise of the Ronin. Aceste imagini au fost puse la dispoziție de PlayStation și sunt doar un preview al acestui joc care se va lansa pe 22 martie. După relaxare ne puteți urmări pe Voio sau de luni dimineață la știrile ProTV. O zi bună! Numai bine, la mine a început deja relaxarea.